notă ai luat? 4. Și am la 4, și am la 4, uite, uite, vezi? Însă eu am la 10 dacă te face să te simți mai fericit. Nu. A luat 10? Da. Hipofiza sau creierul endocrin este cea mai importantă glandă cu secreție internă. Hormonii acestea reglează activitatea funcțională a tuturor celorlalte glande endocrine. N-auzi profă ce vorbește, mai. Puncte de particularități. Testul la biologie. Am primit 8. Eu care am învățat toată noaptea, am primit 8. Semnația de azi. Variabilitatea neereditară și ereditară a organismelor. Mutațiile și semnificația lor. Și materia de Și la ce temă suntem? Aha, foarte creativ. Te pup și eu, pa. Deci, dă să spun ce s-a întâmplat de. A fost în mall. Sunt niște prețuri. Dar eu sunt fata cu bani, ce să mai zici. Uite, noua mea achiziție. Gucci. Zara. Și așa arăta așa ceva, dar nu merit. Parfum. Mi-am luat un parfum nou. Acum, ieșit de 2 săptămâni. Mamă, cât de scump, dar ce fain miroase. Uite, miroase. Îți place? Îți place? Frumos, așa, gata să-mi place. Și-am pus și la dentist, a fost la dentist, mi-a făcut dantura. Îți place? Da. Ce e apă? Dorna, apă minerală necarbogazoasă, plată oligominerală. Wow, dă și mie că n-am băut niciodată. Măi, se fac ți-am la mate. Nu fă! Da! Dă și mie, dă-mă și mie, că mă întreabă data asta și nu vrea 4. Na. Mua! Da, stai că mă sună. Alo? Da? Stai că se pupată. Alo? Care-i problema? Da. Eu chiar acum vin. Hai că vorbesc la telefon puțin. Da. Și? Bine. Hai că vin. Spație! La pagina 7 este reprezentat un stomac de oaie. Structura de susținere a corpului uman este un miracol de construcție complexă, proiectat pentru a asigura maximum de forță și mobilitate. Fiecare os are o formă specifică și este particular, deoarece are un rol specific. În acele părți ale scheletului, în care este necesară mai multă flexibilitate, laser!
Ce notă ai luat? De 4. Și am la 4, și am la 4, uite. Eu am luat nota 10, dacă te simți să te faci. Gabriela, check dificultate sezon. Gabriela, check dificultate sezon. Apoi iau, te-am mâna jos. Dar pe nu, că eu i-am cartea. Cum, bă, ce pentru? Cred că zice care. Hai, mai de mâine! La încrucișarea unor găini albe cu cocoși bărgați. Hai, vedeam până. Deci, ce-am din până aici? Alo?